Ion, merge camera acum? Da, da, mergem. Opa. Deci merge să vedem ce face pe Octav. Cred că va fi interesant. Sper să ne permit. Este acolo. Se vede acolo. Ei, ce faceți aici? N-aveți voie să filmați. Dă-mă camera jos. Dați-mi voie. Să vedem dacă descoperim cazul. Ce s-a spus el? Ce a spus? Că într-adevăr există o oamă acolo. Absolut nimeni nu pune mână pe ea. Măcar să o miște biologul să... Dar n-am vrut să intre în detalii, că a zis că îl dă la poliție. Da. Etajul 2, căminul 4, campus HD. Mergem spre bucătărie, să vedem unde e Oala și ce se întâmplă cu ea. Nimic. Ce gros! Închide camera și să începem cu prima. Bună dimineața! Bună! În oficiul stă o oală, mânzară și urât mirositoare. Știți cumva de unde e, cine e? Lucrez din noaptea, nu am timp de așa ceva, nu știu nimic. Da, vă rog două cuvinte. Nu știu absolut nimic, mulțumesc mult. Mă scuzați, mulțumesc! Opa, aici nu deranja. Bună ziua! Bună. Știți ceva despre Oala? Nu știu nimic, nu știu nimic. Nu știu eu. Eu mie mai tine că uite Cale de acasă. dacă găsești proprietara, poți să o premiezi cu o medalie. Da. Vorbești de ceva. Poți să te întreb ceva. Este o oală în bucătărie, notară, care urât mirositoare. Știi ceva cumva despre ea? Cine e proprietar sau ceva? Nu știi nimic? Dar cine ar putea ști? Mergem la servitoare atunci. Da, da, unde e? Da, am văzut-o tocmai. Uite. Bună ziua! Mă scuzați? Puteți să vorbiți un pic cu mine? Aveți ceva, câteva clipe libere? N-am timp să stau de vorbă. Să vedem. Bună ziua! Hai să plecăm să vedem ce foi are. Hai să mergem. Dar repede. Uite ce am găsit eu. Uite. Ce scrie aici? Oala. Vezi? Și are o problemă cu Oala. Vezi? Că va fi ușor. Da. A Dar fost nu chiar știu greu. dacă rezolvăm cazul ăsta. Nu vă supărați. Voi sunteți cei care faceți investigația cu Oala. Da, da, da. Vreau să vă spun că uneori noaptea dispare. Eu am observat chestia asta. Ce faci? Uite, scriu și eu ceva. Ce zici? Da, faină idee. Poate așa găsim. Bine, știi, o punem sub gradiță, să o vadă toți. Da? Hai, mergem. Bine, hai. Ajută-mă, te rog, ajută-mă să punem asta, poate totuși cineva o găsește. Vezi ce e acolo? Știi cine mi-a venit în minte? Am o cameră, o micro-videocameră. E aici, pe degetul meu. O luăm și o instalăm să vedem ce se întâmplă, fără ca noi să fim aici. Am fixat-o.